Moara cu noroc. Capitolul 1. Omul să fie mulțumit cu sărăcia sa, căci dacă e vorba, nu bogăția, ci liniștea colibei tale te face fericit. Dar voi să faceți după cum vă trage inima și Dumnezeu să vă ajute și să vă acopere cu aripa bunătății sale. Eu sunt acum bătrână și fiindcă am avut și am atât de multe bucurii în viață, nu înțeleg nemulțumirile celor tineri și mă tem ca nu cumva, căutând acum la bătrânețe un noroc nou, să pierd pe acela de care am avut parte până în ziua de astăzi și să dau la sfârșitul vieții mele de amărăciunea pe care nu o cunosc decât din frică. Voi știți, voi faceți, de mine să nu ascultați. Mi-e greu să-mi părăsesc coliba în care mi-am petrecut viața și mi-am crescut copiii și mă cuprinde un fel de spaimă când mă gândesc să rămân singură întrânsa. De aceea, poate că mai ales de aceea, Ana îmi părea prea tânără, prea așezată, oarecum prea blândă la fire și îmi vine să râd când mi-o închipuiesc cârciumăriță. Vorbă scurtă, răspunse Ghiță. Să rămânem aici, să cârpesc și mai departe cizmele oamenilor care umblă toată săptămâna în opinci ori desculți, iar dacă duminica e noroi, își duc cizmele în mână până la biserică și să ne punem pe prispa casei la soare privind eu la Ana, Ana la mine, amândoi la copilaș, iar dumitale la tu străi. Iacă liniștea colibei. Nu zic, grăi soacra așezată. Eu zic numai ce zic eu. Să vă spună numai așa gândurile mele, iar voi faceți după gândul vostru. Și știți prea bine că dacă voi vă duceți la moară, nici vorbă nu poate fi ca eu să rămân aici ori să mă duc în altă parte. Dacă vă hotărâți să mergeți, mă duc și eu cu voi și mă duc cu toată inima, cu tot sufletul, cu toată dragostea mamei care încearcă norocul copilului ieșit în lume. Dar nu cereți ca eu să hotărăsc pentru voi. Atunci să nu mai pierdem vorba degeaba. Mă duc să vorbesc cu arândașul și de la Sfântul Gheorghe cârciuma de la Moara cu noroc e a noastră. În ceas bun să fie zis, grăi bătrâna, și gând bun să ne dea Dumnezeu în tot ceasul.